4 zile de la plecare, la ora 23:40, în data de 14 aprilie 1912, celebrul Titanic s-a ciocnit de un iceberg și s-a scufundat într-un timp relativ scurt. În urma naufragiului și-au pierdut viața 1514 persoane dintr-un total de 2228 în unul din cele mai cumplite dezastre maritime pe timp de pace din istorie. Mai este oare cineva care să nu fi auzit de trista poveste a Titanicului? Nu cred. S-au făcut filme, s-au scris cântece pe baza acestei tragedii. Există însă un fapt mai puțin cunoscut care ne pune serios pe gânduri. Cu aproximativ 14 ani înainte de fatidica călătorie inaugurală a Titanicului, un scriitor aproape necunoscut a prezis această tragedie. În anul 1898, un bărbat pe nume Morgan Robertson a scris un roman intitulat Inutilitatea sau scufundarea Titanului. Povestea pe scurt a romanului descrie viața unui bărbat pe nume John Rowland, un fost ofițer de marină, alcoolic și căzut în disgrație, care acceptă o slujbă la bordul Titanului, cel mai mare vas din lume. Robertson descrie Titanul ca fiind un vapor de nescufundat și printre cele mai mari opere ale oamenilor. Titanul lovește un iceberg în timpul primei sale călătorii, scufundându-se și devenind una dintre cele mai mari tragedii ale lumii. Romanul ar putea fi considerat o relatare exactă a tragediei Titanicului dacă nu am ști data lansării, anul 1898, cu 14 ani înainte de lansarea la apă a Titanicului. Asemănările dintre Titan și Titanic depășesc cu mult un simplu nume și un iceberg. Lungimea Titanului era de 800 de picioare, iar cea a Titanicului de 882. Viteza cu care Titanul a intrat în iceberg a fost de 25 de noduri, cea a Titanicului a fost de 22,5. Pe Titan se aflau 2500 de pasageri, Titanicul a avut 2200, deși ambele aveau o capacitate de 3000 de persoane. Ambele nave au fost lovite la tribord, în jurul miezului nopții. Ambele s-au scufundat în Atlanticul de Nord, la exact 400 de mile marine de Newfoundland. Titanul avea 24 de bărci de salvare, iar Titanicul doar 20. Ambele aveau câte 3 elice. Deși există câteva diferențe, acestea sunt puține și nesemnificative. De exemplu, scufundarea Titanului a lăsat doar 13 supraviețuitori, în timp ce Titanicul a lăsat 705, iar Titanul s-a răsturnat înainte de a se scufunda, în timp ce Titanicul s-a rupt în două bucăți. John, eroul Titanului din roman, ucide și un urs polar care trăiește pe icebergul în cauză, lucru pentru care pasagerii Titanicului probabil că nu au avut timp. La data lansării romanului, în 1898, nimeni nu a părut foarte interesant de soarta lui. Se pare că nu prea a avut succes. La 14 ani distanță, odată cu plecarea în cursă a Titanicului și implicit scufundarea lui, romanul devine extrem de interesant. Morgan Robertson s-a trezit acuzat de faptul că este clar văzător din cauza asemănărilor nebănuite dintre opera sa și tragedia reală. La urma urmei, probabilitatea ca cineva să scrie o carte atât de asemănătoare cu o tragedie este aproape imposibil. Cu toate acestea, scriitorul a atribuit asemănările din roman cu viața reală cunoștințelor sale vaste în domeniul construcțiilor navale și cercetării tendințelor maritime, care, atunci când sunt analizate, explică în parte straniile puncte comune. La sfârșitul anilor 1800 și începutul anilor 1900, pacheboturile oceanice erau una dintre cele mai convenabile modalități de a călători, precum și una dintre cele mai populare. Companii precum White Star Line își făceau reclamă la navele lor ca la hoteluri plutitoare de prima clasă și promiteau viteză și siguranță.
Să recapitulăm puțin straniile asemănări dintre cele două nave. Așa cum am spus, ambele aveau 3 elice. Ambele au fost descrise ca de nescufundat. Aveau dimensiuni similare. Titanul 244 de metri, Titanicul 269. Au călătorit cu viteze similare. Titan 25 de noduri, Titanicul 22 și jumătate. Ambele aveau un număr insuficient de bărci de salvare pentru pasageri. Ambele au plecat în aprilie. Ambele se aflau pe ruta dintre Regatul Unit și New York. Ambele au lovit un iceberg pe partea tribordului. Ambele nave s-au scufundat la 400 de mile marine de Newfoundland. Ambele au dus la moartea a mii de oameni. Numele lor erau foarte asemănătoare: Titan, Titanic. Robertson și-a demonstrat talentul pentru prognoza evenimentelor și cu altă ocazie. O colecție de povestiri publicată în anul 1914 include povestirea Dincolo de spectru, care descrie un viitor război între Statele Unite și Japonia. Acest lucru nu era atât de neobișnuit și alți autori abordaseră același subiect datorită climatului geopolitic al vremurilor. Dar povestea lui Robertson seamănă din nou izbitor de mult cu anumite evenimente ce vor avea loc în viitor. În povestirea Dincolo de spectru, războiul dintre cele două țări începe cu un atac surpriză al japonezilor asupra unei baze navale americane. Reamintim că romanul este scris în anul 1914, iar atacul japonez de la Pearl Harbor are loc în anul 1941, deci 27 de ani mai târziu. De asemenea, a scris un roman, Submarinul distrugător, în care este prezentat pentru prima dată un periscop. Robertson a pretins că el este inventatorul dispozitivului, adăugând că i s-a refuzat un brevet pentru descoperirea lui. Faima și notorietatea lui Robertson au crescut exponențial. Romanul care i-a adus atâta faimă a fost republicat în urma scufundării Titanicului în aprilie 1912 și reintitulat Epava Titanului. Totuși, se pare că aceste lucruri nu au fost suficiente pentru ca scriitorul să-și depășească un anumit chin interior de care nimeni nu știa. Nimeni nu a aflat vreodată ce anume îl chinuia pe scriitor. În anul 1915, Morgan Robertson își pune capăt zilelor într-o cameră de hotel din Atlantic City, ducând cu el în mormânt sursa inspirațiilor sale așternute pe hârtie, care au bulversat o lume întreagă.